Și voi și ați cunoaște clipa aceasta, că scumpă este, zice Domnul, și cât e mult prețuiește. Voi ați striga în gură mare, zice Domnul, pentru că ai scărit vrăjmașul pe două părți, zice Domnul, o coală neagră. Și a zis așa, mă voi lupta să nu mai vadă fața unui altora. Da, strigă Domnul prin Duhul Sfânt, prețuiți vremea aceasta, pentru că iată, vrăjmașul grăbește, zice Domnul, și veți vedea că dacă la primul atac n-a avut prea mare propășire, vine cu a doilea, zice Domnul. Și de aceea, pregătiți-vă, zice Domnul, într-o apropiere sfântă și curată, zice Domnul. Pentru că, iată, a hotărât vrăjmașul ca unele planuri ale mele să le întunece, zice Domnul, trebuie să mijlociți și chiar unii dintre voi veți suspina adânc, zice Domnul, că nu veți mai avea puterea părtășiei, nu veți mai simți, zice Domnul, acea părtășie a unora în prezentă altora, de aceea prețuiți vremea, zice Domnul, chiar dorințele unora de aici vor cădea la pământ, zice Domnul, pentru că să lupte vrăjmașul și lucrul acesta mulți dintre voi nu-l înțelegeți, dar iată, este un pas care prevestește că eu sunt la ușă, zice Domnul. Nu va trece multă vreme, zice cel prenalt, și veți vedea că vrăjmașul chiar aici, în aceste ținuturi, va da legi care vor fi foarte aspre, zice Domnul, ca să vă lege, ca să vă țină încuiați, să nu vă puteți bucura, zice cel prenalt. Dar iată ce zice Domnul, pentru cel neprihănit va veni biruința, zice Domnul, aleluia, pentru că neprihănitul eu l-am în vedere, zice cel prenalt, și cel ce se sfințește nu va rămânea de rușine, de aceea rugați-vă unii pentru alții, că diavolul vrea să arunce, aleluia, săgeți, ca să atace pe unii dintre voi, să-i droboare pe patul suferinței și pe alții să-i trimită în țărână, zice Domnul. Uniți-vă, legați-vă în zile deosebite, zice Domnul, cu stăruință în rugăciune, pentru că asta e planul vrășmașului și să luptă din răzputeri, să ducă la îndeplinire lucrările lui. De aceea este nevoie de unitate și să stați înaintea mea, zice Domnul, pentru că nu multe clipe ca acestea vor fi. Veți dori și veți plânge, zice Domnul, să mai vină vremurile aceea de demult, dar acum e momentul și dacă veți crede, zice Domnul, veți vedea că eu am putere să îngrădesc, zice Domnul, lucrarea mea cu sângele meu, zice Domnul, se brode vermenie, pentru că este o putere diabolică pornită împotriva lucrării mele. De mult a plănuit vrăjmașul prin capii întunericului și au spus ei cum putem să-i prindem. De aceea Domnul vă înștiințează. Va veni cu o altă lucrare mai profundă, zice Domnul, pentru că are plan să fărâme lucrarea mea. Dar iată, cei ce se sfințesc vor rămâne în picioare, zice Domnul. De aceea cer sfințenie. Aleluia! Cer lepădare de sine, zice Domnul. Aleluia! Și la cei tineri cer hotărâri noi, zice Domnul, pentru că vreau să fac o sfințire profundă. Amin. Vreau să fac o curățire a minții, zice Domnul, și o curățire a trupului, pentru ca lucrarea care se duce înaintea mea să fie primită, zice Domnul, pentru aceasta cu micul mare, apropiați-vă, strigați către mine, zice Domnul, pentru că și pentru cel neprihănit nici pâinea nu-i va lipsi, zice Domnul. Nu, pentru că eu am putut aleluia, pentru că diavolul va căuta și în dreptul pâinii să-și întindă unda și în dreptul apei, zice Domnul, voi nu știți ce planuri murdare sunt, de aceea vă științează Domnul prin Duhul Sfânt, rugați-vă, strângeți legăturile unii cu alții, dați mâine de pace și mărturisiți-vă unii altora, zice Domnul, că din pricina împetririi inimii unii altora, eu Domnul nu pot să lucrez. De aceea astăzi, dacă veți lua aminte, veți vedea că sunt Dumnezeu, rugați-vă, pentru că sunt unele suflete care doresc izbăvirea lucrărilor, dar tocmai împotriva acestor lucrări vrăjmașul a pornit și caută să nu se ducă la deprinire. Rugați-vă că unii care stați aici în genunchi, așteptați
Și l-așteptați cu arzoare în inimă să vedeți împlinirea lucrării mele, dar vrăjmașul luptă. Luptați în rugăciune, zice Domnul. Fiți înluitori pe cale și nu vă lăsați, pentru că iată că venirea mea este aproape, zice cel preanalt. Nu vor trece ani, zice Domnul. Scurtă-i vremea când voi veni să-mi iau mireasa. De aceea acest moment e momentul pregătirii miresei mele. Chiar dacă sunt izolări, chiar dacă sunt lucruri grele împotriva aleșilor mei, eu născut îmi pregătesc mireasa. Aleluia, se grode belmenie, pentru că puțini înțeleg. Aleluia, de aceea mulți nu vor ști când voi veni după aleșii mei. Se vor întreba unde este acela cu care stăteam pe genunchi. De aceea strig că Domnul, treziți-vă, intrați de grabă în post și lumea spune, strângeți rândurile și luptați-vă, zice Domnul, aleluia, să păstrați părtășia și unitatea, pentru ca vrăjmașul să cadă de rușine. Dar iată ce zice Domnul, aceasta, dacă veți lua hotărâi, în seara aceasta, zice Domnul, nu mâine, pentru că e târziu mâine, zice Domnul, pentru că altfel veți vedea că vrăjmașul va lănțui și va căuta să-și pună o amprentă neagră, ca să nu se mai poată trece. De aceea stăruiți că eu sunt Domnul care vine în ajutorul celor care cred și nu se îndoiesc, zice Domnul. Amin.